Vine Adina Buzatu la nunta lui Pepe și a Ralucăi Pastramă? Aranjată, dichizită? Aranjată, dichisită, normal, așa, o nuntă așa, aranjată și dichisită pe grabă, sigur că am venit de la birou cum vin eu de obicei. Am văzut tot pe grabă plecase Pepe acum câteva zile de la magazinul tău cu o groază de haine. Înțeleg că și-a ales ținutele de la tine. Așa este, da. Mai multe? Nu sunt mai multe ținute, doar că a venit să-și cumpere ținuta pentru ocazia aceasta și a găsit mult mai multe. Și dacă tot a fost acolo, el fiind un bărbat ocupat, știți și voi asta, a zis hai să-mi cumpăr mai multe. Și și-a cumpărat și casual, și elegante, și de scenă, și de zi, și mai multe ținute. Acesta a fost motivul. În schimb, ținuta pentru astăzi a fost dragoste la prima vedere, a aprobat-o și a zis ea e frumoasă, normal, la fel ca el. El a purtat astăzi un dinner jacket, așa a fost cam ca în Casablanca, dacă ți-l aminte și pe Humphrey Bogart acolo, el a fost un Latino lover Humphrey Bogart astăzi și este o ținută care îi vine foarte bine și l-a făcut să se simtă bine, pentru că în cazul unui astfel de eveniment este important în primul rând să te simți bine în pielea ta și asta a fost, a pus ținuta acesta și a spus asta e, și bănuiesc că nu s-a uitat nici la prețuri măcar la bani. Nu, și Pepe e un tip, e ok, îl cunosc de ani de zile și mie îmi place foarte mult, Doamne ferește. Adică n-a fost gârcit. Nu este genul, unul, și în al doilea rând apreciază calitatea, apreciază serviciile și îmi place foarte tare că știe să poarte. Degeaba ești vedetă, degeaba arăți bine, pentru că el e un bărbat care arată bine dacă nu știi să porți, iar Pepe le știe pe toate trei, are atitudine și bineînțeles că îmi pune în evidență hainele. Mi-ar fi plăcut să vă spun în seara asta că arată bine pentru că l-am îmbrăcat eu, dar el arată bine pentru că e un tip foarte îngrijit, este un tip foarte elegant în felul lui de a fi și asta e de apreciat. Da. Adina, distracție maximă și să joci până ți sar flecurile până de la sandale. Până sar tocurile, nu o să-mi sară, dar voi dansa foarte mult, vă promit. Distracție plăcută. Este pup. Ce faci, domnule?